Haholii din Sfântul Gheorghe țin sărbătorile cu 13 zile după calendarul nou, sau gregorian. Din acest motiv, cea mai importantă sărbătoare a satului va fi celebrată pe 6 mai și nu pe 23 aprilie. Hramul bisericii devine un bun prilej de reunire a familiilor, de reîntoarcere acasă a celor plecați la oraș, când vizitatorul poate constata cât de puternic este sentimentul de colectivitate. În Sfântul Gheorghe au existat cele mai importante brigăzi de pescuit la Storion, tot aici obținându-se și mari cantități de icre negre, caviar. Toate acestea trezesc astăzi doar amintiri, iar pescarii descriu cu nostalgie momentele în care întindeau sculele la Jolob, la Cut sau uneori până spre insula Șerpilor. Se făcea atunci o distincție netă între pescarii de mare și cei care lucrau pe Dunăre sau pe lacuri. O altă particularitate interesantă ar fi că nicio altă localitate din Baltă nu este situată la distanțe mai mari de gheoluri. Până la apariția motoarelor de bărci, pescarii parcurgeau la rame distanțe mari, către lacuri ca Roșu, Roșuleț, Puiu, Erenciuc, Zătoane sau Razeln. Orice călătorie în sat oferă turistului prilejul descoperirii unor povești fascinante, în care personajul principal este peștele. Povestea acestuia, în special a morunului, a fost întotdeauna tema centrală a satului. Capturile extraordinare înregistrate aici s-au transmis din generație în generație, fiecare familie având amintirile sale. Personaje pline de mister ca temutul grec Iani Melano pot fi redescoperite de turiști atunci când vizitează biserica. În timpul călătoriilor cu barca, pe lacurile din împrejurim, veți descoperi o faună bogată și diversificată. Păsări călătoare, păsările acvatice și prezența mamiferelor acvatice, alături de flora deltei și liniștea naturii, formează ansamblul peisagistic pentru o plimbare reușită. Insula Sakhalin a apărut ca urmare a nivelurilor excepționale din anul 1897. În prezent, insula are 22 de kilometri lungime, fiind deseori spartă de furtunile de iarnă. Se formează atunci o portiță sau prorvă, prin care apele mării intră în lagună. Zona situată între insulă și delta cu un regim salmastru al apelor este denumită Meleaua Sakhalinului. Ea are statut de zonă integral protejată, accesul fiind făcut doar cu ambarcațiunile localnicilor, în anumite perioade impuse de ARBDD, sezonul turistic iunie-septembrie.
Într-un spațiu dominat de orizontalitate, dimensiunea verticală este reglată de lumea păsărilor, iar orice vizită în Melea va fi o invitație către o altă lume a apelor, cu care poți ajunge, în final, să rezonezi. Plaja Sfântul Gheorghe este cea mai frumoasă din România, fiind nu doar cea mai lungă, dar având și cel mai fin nisip. Dunele sale sunt acoperite cu vegetație de nisipuri și sărătură, iar caii sunt o prezență frecventă a peisajului costier. Dar poate că niciun alt obiectiv nu este mai căutat de vizitatori ca gura de vărsare a Dunării. Una dintre cele mai mari guri de vărsare din Europa, rămasă total neamenajată, fără diguri de protecție sau alte construcții, vărsarea fluviului te impresionează atunci când o privești din capul Buival. Căci, așa cum spunea Jean Bart, acesta este locul unde bătrânul Danubiu își pierde și apa și numele în mare. Iar gura sa de vărsare de la Sfântul Gheorghe nu reprezintă doar sfârșitul civilizației europene, ci o portă deschisă către o altă lume, marcată de mirajul spațiului pontic. Într-o lume a apelor, în care pescuitul reprezintă principala activitate, cântecele îi însoțeau pe pescari zilnic sau erau cântate de femeile care îi așteptau acasă. Corul satului trezește toate aceste amintiri la viață prin melodiile sale, iar imaginea Dunării și a Mării Negre reprezintă decorul tuturor întâmplărilor trăite de localnici. Ascultați cântecul ucrainean și o întreagă lume a apelor se va deschide în fața dumneavoastră. Odată ajunși pe meleagurile haholilor, nu uitați să gustați din gastronomia locală. Mesele cu preparate predominante din pește vor face ca vacanța voastră să fie de neuitat. În Sfântul Gheorghe vă puteți întoarce ca să vă limpeziți, să priviți, așa cum spunea Jean Bart, până departe spre larg, unde se pierde dunga albicioasă a Dunării, în nemărginirea albastră a mării. Iar satul situat la marginea Hărții poate fi locul unde vă veți regăsi pentru a pleca spre un alt început.